Salutări de la Târgul din Pitești, din data de 6 aprilie 2025. Astăzi filmăm puțin păsările și oamenii de aici să vedem ce animăluțe au. În prim plan avem un cocoșel dintr-o anumită rasă și domnul vrea să ne prezinte acest mic exemplar care de fapt i-a dat el o denumire. Nu mai știu sincer să vă zic exact ce denumire i-a dat. A încercat să mă târguiască puțin. Din păcate nu mai am sunetul original de la filmare pentru că am avut niște probleme și nu mi-am dat seama cu sunetul. Nu fusese conectat foarte bine microfonul în acel moment și nu s-a auzit toată filmarea, absolut nimic. În schimb, am zis să filmez puțin să vă explic pe fundal, așa de intro, pe domnul care a încercat să mă amăgească cu câteva detalii despre păsările pe care le avea acolo. Erau, din ce am observat eu, ceva metiți de Phoenix și de cochinchina, dar dânsul a dat niște denumiri pe care le-am uitat. Și după 10 secunde cred că l-am întrebat din nou ceea ce spusese, dar nu înțelesesem nimic de denumirile acelea. A fost un târg destul de mare. Pe lângă animăluțe am vizitat și tot ce a mai fost pe acolo. Mi-am luat și eu niște suveniruri, ca să zic așa, pe care le am acasă. Am văzut că a fost o zi de duminică destul de plină. Foarte mulți oameni au fost în acea zi. Aici niște iepurași uriași și foarte mulți porumbei. Extrem de mulți porumbei, diferite rase, dar în principal voiajori și ceva guțani mai văzusem. Din păcate, v-am zis, sunetul nu este cel original, pentru că ar fi fost mult mai frumos să vedeți și conversațiile pe care le-am avut cu persoanele din acel moment sau persoanele care au mai venit să mă salute pe parcursul filmării în trecere. Aici de asemenea un mic cocoșel, am putea spune, ceva metis de Brahma. Mi-a plăcut tare mult creasta acestuia. Nu a dat nicio denumire, doar era un cocoș de țară. Din nou iepurași, diferite rase, dar în principal uriaș german și mai fusese ceva pitici. Nu mai știu exact ce fusese în fiecare cușcă acolo pe moment, am văzut mult mai bine, dar pe viitor o să fiu mai atent când voi conecta lavaliera în aparat, pentru că nu s-a văzut și nu mi-am dat seama că nu se aude sunetul și din păcate am pierdut în acea zi 2 filmări și de la expoziția de reptile pe care am filmat-o câteva ore mai târziu, tot în acea zi. O expoziție tot din Pitești, dar pe care o să o vedeți separat, pentru că nu mi-am dat seama, a rămas așa în continuu conectat. În prima parte chiar am văzut mai mult păsări simple sau încrucișări diferite, dar spre surprinderea mea, în acest târg, în partea a doua, o să vedeți chiar și mai multe păsări, într-adevăr păsări de rasă, ceva mătase, am văzut chiar și ceabu, viandot, australorp și mai multe găini care într-adevăr erau păsări de rasă și ceva cățeluși și mai multe. O să vă las imagine să vorbească de la sine și voi pune muzică pe fundal pentru a vă continua vizionarea. Așa că sper să apreciați pe butonul de like. Îmi pare rău încă o dată de sunet, pentru că ar fi fost mai frumos conversațiile cu oamenii și să mai auziți de un preț și denumirile păsărilor, dar data viitoare, vă repet, o să fiu mai atent.
vizionare plăcută și dați o abonare pe canal.